Bună! Numele meu este Luiza și sunt make-up artist profesionist. Astăzi voi realiza un machiaj de seară festiv în tonuri de auriu, burgundy și mauve. Sper să vă servească drept inspirație pentru machiajul de revelion. Începem prin a curăța tenul folosind o loțiune micelară și a-l pregăti folosind o bază de machiaj care intră rapid în piele. Ambele produse pe care le folosesc sunt de la Caudalie. Aplic apoi un fond de ten matifiant care va menține machiajul intact pe parcursul întregii petreceri. Pentru acest look folosesc fondul de ten Matte & Cover de la Paese. Continuăm apoi cu un iluminator pentru zona de sub ochi care va ascunde umbrele inestetice. Tapotez produsul în piele folosind degetul inelar pentru a integra mai bine corectorul în piele. Fixăm baza de machiaj cu o pudră compactă care va împiedica deteriorarea machiajului. Am folosit pudra Dior Skin Forever în nuanța 10. Pentru conturarea pomeților folosesc pudra compactă bronzantă Caudalie Tan Divin, după părerea mea melanjul perfect dintre pudra bronzantă și blush. Aplic pudra iluminatoare deasupra pomeților și puțin blush corai pentru a îndulci look-ul. Sprâncenele le conturez după metoda obișnuită, folosind Aqua Brow de la Make Up Forever în nuanța 15. Începem machiajul ochilor folosind o bază cremoasă într-o nuanță de roz metalizat. Eu am folosit o nuanță superbă din paleta Fireworks Fantasy Wheel de la Ben Nye. Aplicam mai apoi un pigment auriu în colțurile interne ale ochilor și o nuanță de roz burgundy ușor sidefată pe pleoapa mobilă și pe linia genelor inferioare. În colțurile externe folosim o nuanță mai închisă de mauve prună pentru a conferi profunzime privirii și un efect tridimensional. Niciun machiaj de seară nu este complet fără eyeliner, așadar trasăm o linie de tuș din colțul intern al ochiului până la cel extern și continuăm cu o codiță ascendentă. Folosim eyelinerul și în colțul extern de pe linia genelor inferioare, pentru a alungi ochii și a crea o trecere graduală între nuanțele deschise și cele mai închise. Pentru a accentua privirea putem aplica și un creion dermatograf negru pe conjunctivă. La final, aplicăm 2 straturi de mascara și o pereche de gene false la colțurile exterioare ale ochilor. Pentru buze, am ales un ruj cremos într-o nuanță de roz antic și un gloss nude cu particule aurii pentru a realiza un echilibru între machiajul ochilor și al buzelor și pentru a păstra accentul pe privire. Acesta este look-ul final. Dacă v-a plăcut propunerea mea pentru Revelion, vă invit să vă abonați la acest canal, să dați share și like. Pe curând!